Salutare tuturor, bun venit la primul episod de COD. În acest episod o să dăm win-ul. O să dăm win. Suntem pe primul episod de COD și am de gând să dau win. Bine, n-am de gând și chiar o să o fac, pentru că eu sunt pro player la COD. Și na. Hai să vedem. Cu arma aia nu joc, adică bine, nu cu arma aia, cu placa aia nu mă dau. O să scot din inventar oricum. Ok. Hai să vedem. Sper că nu se aude jocul prea tare. Opa. Opa, tu-ți gâtul măte de... E unul pe aici. Aha. Nu sunt în mâna mea, nu sunt în mâinile mele. E primul meci de pe ziua de azi. Nu am fost în mâinile mele acolo. N-am fost în apele mele. Trebuie să-mi revin. Da, e primul meci, ce vrei. Trebuie să joc calma. Dar n-am să fac pentru că ăsta e primul meci. Dă-mă leac și de sonul, că am nevoie. Suntem la rank aici, deci... Trebuie să îl... Bine, nu trebuie să câștig. Îl câștig oricum, dar na. Opa! De chestia asta nu știam. Ok. Mamă, ce aici? Aș trebuie să împingem toate ouăle astea roz cu ouă ăla alb. Așa că bine, actually, dacă stau aici îmi pierd timpul, așa că mă duc. Opa. Care-i mai aici? Easy. Ok. Ok, momentan nu găsesc niciun player. O să pornesc filmarea cum o să mai găsesc un player. Ce să fac și eu acum? Revin când găsesc un player, bănuiesc. Ok, am găsit un player, Fiți atenți ce schemă își fac. Mamă, ce arme de nab avea asta. Glumești. Easy peasy. Fix când am oprit filmarea am venit să sparg aici un nou. Și zic că am filmat, nu? Așa. Fix când am oprit eu filmarea m-am dus să sparg un nou și era tipul ăsta care mă campa aici. Revin cu următorul player. Ok, încă un player. Easy. Zic că am filmat, te rog. Aia zic. Uite. Fiți atenți cum îl fac. Cu sabia îl fac. Uitați cum îmi bate eu joc de el. Easy. Revin cu următorul player. Uitați cine apare după ce am oprit filmarea.
Prea easy. Sunt mortul că astea puteau să fie distruse. Adică... Easy. Uitați și un drop, hai să vedem ce pică din drop. Deci dacă pică iteme bune, sunt din oprit. Opa! Mersi de AVP, ce să zic. Dar nu de la... Mamă, plasma, dă un coa. Nu zic nu, că și așa nu prea joc eu. SMG-ul. Furăm loot-ul ăsta, lui Armano. Ok, și revin după următorul player. Când nu întâlnesc un încă un player, o să revin. Ok, hai să vedem, fiți atenți. Bă! Mă! Ma, da-mi de asta așa de mici, mă, uite ce armă avea, nebunul. Na, că ți-am furat, du-te naibii. Zic că am pornit, aia zic. Hai să vedem următorul player care mi iese în cale. Eu normal vreau să sparg cu asta. Cu asta, dar n-am reușit să dau hit. Dar nu mi-atacă. Ok. Trebuia să fie full. Ok, revin cu următorul player. Din cod am ajuns în NFS. În Need for Speed. Deci fiți atenți că eu mă joc două jocuri în unul. Deci mă joc și cod și NFS. Acum ce NFS ziceți-mi voi în comentarii. Hai să vedem că au și un player. Uite-l. Mamă, așa am ținut bună. Gata, am pus mâna pe arma asta, nimeni nu mai mă omoară, fiți atenți. Hai, de fapt și așa nu mă omoară nimeni. Come on, bro. Uitați ce arme am, adică... Na. Mașina din FS încă e aici. Hai să pornim. Deci eu încă sunt în FS, dar... Nu, încă sunt în cod, dar am transformat și în FS. Hai să așteptăm următorul drop, uitați-l acolo. Așa că... O stau aici până coboară drop-ul, să vedem ce pică din el. Ok, o venit și drop-ul, hai să vedem ce pică din el. Are chestii bune, nu zic nu. Iau și astea. Easy. Ok. Și să vedem, o să mă prind cu mașina pe aici până dau de un player. Și... Ia uitați-l. Păi zic că vin. Primez, da? Perfect. Easy. Easy double, ce să mai... Ok, zic că am filmat, perfect, fiți atenți că dau win. Nu te cred, ce-am făcut, mă? Ok. Încă filmez, da? Perfect. Ok. Am unde sunteți buni, abilor. Nobilor, hai că mă urc în mașină, las-o, o dracu. Ok, ne vedem la următorul player. Ok, mai cobor un drop aici acolo sus. Opa, nu știam că stai aici. Ok, am dat pe lângă. Ok, asta nu prea e așa bună, așa că... Odată mi-a picat ăsta în cap. Odată mi-a căzut dropul ăsta în cap. Nu, stai, ăla era pe Free Fire. Odată pe Free Fire, opa. Filmez, da? Perfect. Nu, stai, mă. Nu, tu programul, mă, de filmat. Cu cine? Bă. Du-te, mă, marș de aici, du-te, dracu. Easy. Easy win. Easy.
Uitați aici, ne arată traseul pe care l-am avut. Și la final, ce ai? Și la final am avut un kill cu Milliweapon. Aia zic. Easy win. Am eu 13 kg din cauza că nu erau player. Adică am căutat player, dar... Na, ce să mai... Ok. Easy win. Așa că, dacă v-a plăcut acest minunat episod de Code Mobile, nu uitați să apăsați butonul de like și să ziceți în comentarii dacă vreți să fac challenge-uri sau, nu știu, sunt veteran, bam, Elite 1. Și dați-mi în comentarii dacă vreți să fac challenge-uri nu la multiplayer, la Battle Royale, așa, mamă, câte caturi. În fine, dacă v-a plăcut acest minunat episod, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Da, să-mi ziceți în comentarii challenge-uri care să le fac aici la multiplayer, nu la multiplayer, la Battle Royale și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!